În calea unui om pot apărea mai multe obstacole. Ele ne împiedică să ne continuăm un drum sau un vis. Însă se pune o întrebare. Există și obstacole care pot îmbunătăți o viață sau alta? Ce înseamnă obstacolul pe care îl întâlnești sau care îți interzice continuarea drumului? Vom putea observa în câteva minute dacă un om se naște sau devine spre a fi un fel sau altul. Tânărul călător dezorientat se numește Călin. El nu este un băiat rău, dar nici nu îi place munca. Însă ar dori să-și găsească alinare sufletească prin a face ceva util. De curând, și-a terminat mai multe studii și este încă în atmosfera desăvătoare a momentului. Cu toate acestea, este hotărât să caute sfat, dreptate și înțelegere la oameni valoroși. Nu s-a mai pus să doarmă după cheful de duminică noaptea, ci s-a hotărât să meargă de dimineață bună, în căutarea liniștii sufletești și a soluționării problemei. Cu sticla de alcool în mână și cu pașii în zigzag, se îndreaptă către biserică, în speranța că poate va obține ce-și dorește. Împleticindu-i se picioarele și schițându-i din cauza stării de ebrietate, pe drum întâlnește o persoană îmbrăcată în alb, ținând în mâini un material scris roșu. Avea parcă ceva inscripții pe el, însă cu greu deslușea ce scrie acolo. Amicus, Baia Mare, hai să fim prieteni. Acolo, dar trecut pe lângă aceasta, crezând că este un obstacol în calea sa. Continuându-și drumul, ajunge la biserică. Aici, observă că porțile sunt închise, iar cineva i-a luat tablița cu acces interzis. Dezamăgit, pus pe gânduri, se întoarce acasă. Meditând la cele întâmplate, îi vine o idee. Să meargă la judecătorie să-i se facă dreptate. Pe drum, întâlnește din nou aceeași persoană, care este dispusă să-i ofere tricoul. Dar ne socotește gestul, motivând în sinea lui că e grăbit. Ajunge la judecătorie. Cu o expresie strângărească, convingătoare și arogantă, speră să-și obțină ce-și propusese. Însă, rezultatul, acces interzis. Nu poate fi primit. Din nou, descurajat, se întoarce spre casă. Crezând că o a treia încercare va aduce izbândă, pornește din nou în căutare. De data aceasta spre spital. Pe drum, întâlnește aceeași persoană îmbrăcată în alb, care din nou îi oferă disponibilitatea de a-l ajuta. Acesta se oprește. Cuget. Oare să accepte tricoul? Trece mai departe, crezând că acesta nu ar putea să rezolve problema. Ajunge la spital cu mult entuziasm și plin de încredere, dar răspunsul pe care îl primește este același. Acces interzis. Nemulțumit și foarte supărat, pleacă dezorientat, pierzându-și și ultima fărâmă de speranță. Drumul pe care îl parcurge în continuare pare mai lung ca acum este răvășit, demoralizat și fără putere. Cu toate acestea, în drumul lui întâlnește aceeași persoană zămitoare. Îi se pare un lucru ciudat faptul că pentru a patra oară întâlnește acest chip de înger care îi oferă oportunitatea de a fi ajutat. Stând de vorbă puțin, ia decizia cele din urmă și acceptă tricoul. Îl analizează și constată că îi sunt potrivește. Îl îmbracă cu gândul că oricum nu mai are nimic de pierdut. Mai apoi, îi se oferă o invitație pentru a merge la o întâlnire specială unde va întâlni prieteni de calitate. Simte că trăiește clipa, primește speranță. După un timp, se îndreaptă din nou spre biserică, iar acolo întâlnește prietenie, simpatie și brațe deschise. Tânărul realizează că îi lipsește credința. Credința în Dumnezeu. Și acolo îi se închină adevăratului Salvator. Plin de curaj, pornește spre judecătorie și întâlnește aceeași bunătate și bunăvoință, dându-și seama că îi lipsește caracterul frumos de a face tot ce spune și anume dreptate. Bucuros și împlinit, trece și pe
Iar spre seară, plin de încântare și entuziasm, se întâlnește cu un grup de tineri. Fiecare dintre personajele din grup, ținând în mână ceea ce a dobândit personajul principal în urma participării la frumoasele întâlniri. Și anume, amiciția. A gustat ce înseamnă să ai prieteni adevărați. Mulțumirea. Fiind mulțumit, aduce mulțumire și recunoștință lui Dumnezeu că i-a cunoscut pe acești tineri minunați. Iisus, datorită tricoului citat și apartenenței la Amicus, în ciuda cazurilor avute, a învățat să creadă în existența lui Iisus. Credeți-mă, prin faptul că s-a întors din drum pentru a-și repara greșelile, a căpătat putere și credință în Dumnezeu. Unitate. A învățat ce înseamnă apartenența, văzând unitatea celor care l-au ajutat. Speranța. A realizat că speranța nu moare ultima, ci aduce cu sine viață veșnică. În alte cuvinte, dintr-un tânăr fără un viitor, care și-a găsit refugiul în alcool, a devenit un om care să iubească pe Iisus, este tot ce este rău în pământ. Nu v-au trezit din drum, prin a vă continua drumul, chiar dacă vedeți că este plin de spini, având în față obstacole sau răstingeri. Mergeți înainte, dar învățați din greșelile făcute și credeți în existența lui Dumnezeu, căci în el veți găsi